Salutare, bine la un episod. Azi facem FNAF 2 și da, hai să începem. E un joculeț destul de șmecher, după părerea mea, pentru că e destul de easy și hard în același timp. Îmi plac jocurile astea. Bun, să începem. Fiecare episod, mă gândesc să facem 7 episoade sau 8, nu știu câte, dar să trecem. Am eu chiar pentru că mă interesează Fungai. În Plants vs. îmi place Fungai pentru că ăla te ajută, pentru că în Plants vs. 3 atunci e mai scary și Fungai se întrerupe, dar în Plants vs. 1 te ajută foarte mult, pentru că ăla e foarte sade foarte încet, și animatronicii vin așa peste tine și Foxy. L-am văzut-o prima dată pe Foxy acolo. Ce șmecher e asta când stai aici, dar e cam scary. Cel mai scary când cica asta așa știu la tine. Cumva credeam că cica putea stea așa. Dar cica stă așa, cu capul pe parchet, numai când pleacă banii. Noaptea a doua, dacă pleacă banii. Banii, cica și Freddy pleacă din noaptea a 5-a. Sau Freddy pleacă din noaptea a 4-a. Și ăsta banii pleacă din noaptea a 3-a. Mă jucăm la luminițe, tra-la-la-la-la. Cel mai nervant în asta e că e music box-ul. De n-ar fi fost music box-ul ăsta, aș fost foarte easy. Foarte nu mă uita așa pe cameră, știi? Să încarci music box-ul. Dacă ai încărcat music box-ul prea târziu, normal, știți ce se întâmplă. Nu mai poți face nimic. Vine papi, asta e că trebuie să până ăsta 1 și atât. Cel mai enervant e în 1, cel mai enervant e că ai power. Deci dacă n-ai avea power la uși, ar fost super easy. Uite ce putem să scade muzic. De ce mă pleca nimeni? Sper să nu fie. Pleca cineva acolo. Oricum, chiar dacă se duce, să nu împiedice să fac vloguri. Cu ceala asta, să nu fie. Băi, mă fi să mă chitai că nu plec acolo. Bă, tâmpitule, pleacă de acolo. Bă! Așa, tu ai cica pe carta ar cumva acolo. What the fuck is that? Holy shit, holy shit.
ăștia banii aici, cica. Cica aici, Freddy. Dar nu-i corect, ăștia aoleu. Toi Freddy. Una prende. Oh shit, vieni a prendere. Vieni di come. Sembra essere. Prima notte l'ho lasciato finire. Non è una notte a 6. Dacă nu faci tot așa, e clar. Până la ora 6 e clar. Nu știu dacă se ia pe mult. Hai, frate! Bă, sfârșit! Hai, frate! Hai, frate, Freddy! În sfârșit! În sfârșit! Am reușit! Holy shit! În sfârșit! Cam atât a fost pe acest episod. Sper că v-a plăcut. Dacă